Toată activitatea noastră de badminton ca antrenori sau experiența noastră de antrenori în badminton se poate reflecta și în răspunsurile pe care le vom da următoarelor întrebări. Ce înseamnă un antrenor bun? Care sunt standardele care ne spun asta? Din punctul meu de vedere e foarte simplu. Odată rezultatele vorbesc dacă un antrenor este bun sau nu este bun. Da? Al doilea rând este vorba despre relațiile între antrenor și jucător. Deci asta este un lucru cel mai important, zic eu, și anturajul în care se desfășoară aceste antrenamente. Deci asta cred că este o condiție esențială pentru a avea succes în indiferent ce sport practici. Da? Deci, pentru noi, deci ca să iau exemplul meu, deci eu nu am făcut facultate de sport, în schimb am fost un autodidact și pe urmă m-am încercat să mă perfecționez. Am făcut, nici nu știu să vă spun câte cursuri de antrenor și marele meu noroc a fost că am avut norocul ăsta de a colabora cu niște antrenori de talie mondială, coreeni, chinezi, danezi, neozelandezi, da? Și am învățat foarte multe lucruri. Asta este una. În al doilea rând, erau vremurile alea de la început, ca să zic, anii 70, 80 pe urmă, da? Când această artă de antrenorat era destul de ținută în secret, adică nu era, era valabil zicala aia că meseria se fură, nu se învață, da? Deci cei din Danemarca niciodată nu-ți dădeau niște lucruri, uite așa se face asta sau asta. Și asta vă spun că am fost la campionatul european din Olanda, Den Bosch, 94, când la un moment dat echipa Danemarcei făcea antrenament într-o sală de operă și pe scenă erau montate două terenuri de joc. Nu puteai să intri acolo și am avut norocul că un antrenor sau un arbitru, mai bine zis, Jan Redeker, m-a luat pe mine și am intrat pe ușă din dos așa, în întuneric, toată sala era întuneric, lumina era numai pe scenă. Și am văzut antrenamentul lui Hoyer Larsen, care, mă rog, a fost ținut în secret, practic. N-avea voie nimeni să intre, da? Și era cu Sture Lauritsen, care era o mare speranță a badmintonului danez. Și atunci am văzut niște lucruri cu întoarcere așa pe la spate, să dai în minge, lucruri care am rămas uimit. De asta vreau să vă spun, la vremea aia erau lucruri care nu se dădeau public, nu? La ora actuală te accesezi pe YouTube sau nu știu ce și poți să vezi orice. Atunci nu era treaba asta, da? Deci... Aș putea să adaug și eu, deci, la întrebarea ce înseamnă să fii un antrenor bun. Sunt mai multe variante ale acestei întrebări. De multe ori, deci ești un antrenor bun dacă ai niște sportivi care au niște rezultate extraordinare. Dar același antrenor, dacă întâlnește sau este șansa de a avea generații de antrenori care sportivi care poate nu excelează în ale badmintonului, atunci ești un antrenor slab sau prost. Așa ești categorisit de oameni. Pe de altă parte, un antrenor bun ești atunci când în orice situație reușești să ții un antrenament. Adică dacă, de exemplu, cum întâlnim și noi la sală, suntem o echipă de 16-20 de sportivi, dar la antrenamentul ăsta vin 10 sportivi. Sau la următorul antrenament vin 20 de sportivi. Și pe 3 terenuri nu întotdeauna poți să faci exercițiile sau programul pe care ți le-ai propus de acasă. Și atunci întotdeauna, cum am învățat și la cursurile de level 1, level 2 de la Federația Mondială, este a te adapta condițiilor pe care le ai. Câte terenuri, cât sportivi, da, improvizezi. Și te ții de planul de antrenament, dar la numărul de terenuri și de sportivi pe care îi ai. Altă dată sau altă variantă a acestui răspuns este, ești un antrenor bun, spuneau sportivii, wow, ce bun e antrenorul ăsta că joacă cu noi și ne bate.
Deci nu trebuie neapărat să fii jucător ca să fii antrenor. Eu, de exemplu, n-am excelat pe podium sau n-am avut rezultate extraordinare în badminton, dar mă descurc în orice situație când este vorba de a face un antrenament. Bineînțeles că nu se poate fără să îți îmbunătățești an de an cunoștințele, pentru că așa cum în orice alt domeniu avansează știința, la fel și la noi. Ca și în orice alt sport, întotdeauna se mai găsește un lucru pe care trebuie să-l înveți.